Bine te-am regăsit la o nouă lecție de gramatică. Astăzi vom discuta despre subordonarea prin adverbe relative și nehotărâte. Mai întâi vom răspunde câtorva întrebări legate de propoziție, de ce este subordonarea, de ce este o frază și cum se realizează aceasta. Mai întâi, trebuie să răspundem câtorva întrebări. Ce este propoziția? Ce este fraza? Ce este subordonarea? Și, bineînțeles, cum se realizează subordonarea? Hai să vedem răspunsuri la întrebările noastre. Ce este propoziția? O secvență lingvistică care se organizează în jurul unui predicat. Așadar, în momentul în care avem un predicat, discutăm despre propoziție, un enunț. Ce este fraza? Discutăm despre un enunț complex care conține două sau mai multe propoziții. Ce este subordonarea? În cazul subordonării, discutăm despre relația care se stabilește între un regent și un termen dependent sintactic de acesta. Ce poate fi acest termen sintactic dependent? Poate să fie un cuvânt sau un grup de cuvinte sau o propoziție subordonată. Noi vom discuta în continuare despre subordonarea la nivelul frazei. În cazul acesta, subordonarea se realizează prin diferite tipuri de conectori și numim această subordonare o subordonare prin joncțiune. Conectorii pot fi conjuncții și locuțiuni conjuncționale, pot fi pronume și adjective pronominale relative și nehotărâte, folosite cu sens relativ. Și, bineînțeles, putem să vorbim de adverbe relative și nehotărâte folosite ca relative. Așa cum am spus, subordonarea prin adverbe relative și nehotărâte. Iată câteva exemple de fraze care ne vor ajuta în învățarea noastră. Matei a anunțat când a plecat mai repede. Citești un ziar oricând ai timp. Ne vedem cum am hotărât. Mănâncă oricât îi se dă. Se machiază oricum îi se cere la televiziune. Mergem unde trebuie. Iată câteva exemple de fraze pe care le vom discuta, le vom rezolva și vom vedea puțin care sunt conectorii și cum trebuie să-i identificăm și apoi să aflăm propozițiile subordonate. Iată exercițiul. Trebuie să identifici propoziția regentă, conectorul și propoziția subordonată. M-am gândit că timpul de lucru ar fi de 10 minute. În continuare, eu voi face rezolvarea acestui exercițiu, iar pe tine te rog să oprești filmulețul, să-ți iei timpul necesar rezolvării și apoi să verifici. Însă, înainte să oprești filmulețul, adu-ți aminte că trebuie să identifici predicatele, apoi să identifici conectorul sau conectorii și să stabilești numărul de propoziții și tipul lor. Dacă este o propoziție principală sau o propoziție subordonată. Bun, oprește filmulețul, eu în continuare voi face rezolvarea.
Așadar, primul lucru, să subliniez predicatele. Da? A anunțat, a plecat. Citești, ai. Vedem, da? Ne vedem, am hotărât. Mănâncă, se dă. Se machează, se cere. Mergem, trebuie. Toate predicatele noastre sunt predicate verbale. Bun. Bun. Așa. Identificăm conectorii când, oricând, cum, oricât, oricum, unde. Bun. Apoi împart frazele în propoziții și să vedem felul subordonatei. Da? 1 este principală. Da? 2 este propoziția subordonată și, foarte important, 1 este regenta propoziției numărul 2. Da? Când a anunțat, de fapt, ce a anunțat Matei? Când pleacă mai repede. Completivă directă. Citești un ziar oricând ai timp. 1 este principala și regentă pentru propoziția subordonată numărul 2. Iar 2 este, hai să vedem, citești un ziar oricând ai timp. Când citești un ziar, oricând ai timp. Circumstanțială de timp. Ne vedem cum am hotărât. 1 este o propoziție principală, ne vedem. Cum am hotărât? 2. Cum ne vedem? Așa cum am hotărât. 2 este circumstanțială de mod. Mănâncă, 1, oricât îi se dă. Da? Aici vom vedea că nu putem să întrebăm ce mănâncă, ci se referă la cum mănâncă, da? Ce cantitate mănâncă. În această situație, 1 este principală, este propoziție regentă pentru propoziția numărul 2, care este circumstanțială de mod. Se machiază oricum îi se cere în televiziune sau la televiziune. 1 este principală și propoziție regentă pentru propoziția subordonată numărul 2, care este cum se machiază, așa cum îi se cere la televiziune. Mergem, prima propoziție, unde trebuie a doua. 1 este principală, iar cea de-a doua propoziție, unde mergem? Păi unde trebuie, circumstanțială de loc. Bun, hai să mergem mai departe să vedem pe scurt și noțiunile teoretice. Așa cum spuneam, o relație de subordonare se poate stabili cu ajutorul adverbelor relative. Unde, când, cum și cât. Ele pot fi conectori în fraze. Iată, nu știu cum vom proceda. Nu mă gândesc unde voi pleca vara viitoare. El se comportă cum trebuie. Dan locuiește pe unde poate. A aplaudat când a aterizat avionul. Ne-a spus când va veni. Iată, am adverbele relative. Da? Le identific cum, unde, cum, pe unde. În cazul nostru, vezi, sunt însoțite și de prepoziții uneori. Când și când. Hai să vedem felul propozițiilor pe care aceste adverbe le introduc. Vom sublinia predicatele, nu știu, vom proceda. Nu mă gândesc, voi pleca. Se comportă, trebuie, locuiește, poate, a aplaudat, a aterizat, a spus, va veni. Bun, împărțim. În cazul nostru avem toate predicatele, sunt predicate verbale. Facem împărțirea, așa cum spuneam. Așa. Și hai să vedem.
Am propoziția principală 1, regentă pentru 2. Ce nu știu? Cum vom proceda? Completivă directă. Nu mă gândesc unde voi pleca vara viitoare. 1 este principală și regentă pentru 2. La ce mă gândesc? Unde voi pleca vara viitoare? Este o completivă prepozițională. El se comportă, principală, regentă pentru 2, cum se comportă? Păi cum trebuie. Circumstanțială de mod. Dan locuiește, principală, unde locuiește? Păi pe unde poate. Circumstanțială de loc. 1. Principală, a aplaudat. Când a aplaudat? Păi circumstanțială de timp, când a aterizat avionul. Ne-a spus, principală, da? Bineînțeles, această propoziție este regentă pentru propoziția subordonată 2. Ce ne-a spus? Păi ne-a spus când va veni. Completivă directă. Bun, i-a dat verbele relative. Hai să vedem mai departe. Să vedem și adverbe nehotărâte folosite ca relative, da? Și care introduc propoziții subordonate. Prima subordonată este te-am ascultat oricât ai vrut. Va pleca oriunde va putea. Andreea va rezolva oricum va putea. Iată, identific adverbele nehotărâte. Le-am deja puse acolo, știu să le găsesc. Le găsesc în text. Da? Apoi, identific predicatele. Am ascultat, ai vrut, va pleca, va putea, va rezolva, va putea. Toate sunt predicate verbale. Împart. 1, 2, 1, 2, așa. Bun. Și hai să stabilesc. 1 este propoziția principală regentă pentru 2. Când te-am ascultat? Oricând ai vrut. Mi-arată timpul, este o circumstanțială de timp. Va pleca oriunde va putea. Unde va pleca? Păi oriunde va putea. Iată, o circumstanțială de loc. Andreea va rezolva oricum va putea. O principală și cum va rezolva? Păi oricum va putea. Da? Iată ce fac adverbele nehotărâte. Introduc diverse tipuri de circumstanțiale. Atenție mare, în momentul în care stabilești felul propoziției subordonate, să fii atent la regent și nu doar la conector. Îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai nevoie de informații suplimentare, poți consulta bibliografia. Mult succes!